Faimosul coif de la Cotrocănești a fost recuperat. Acum va deveni un obiect, un artefact și mai celebru decât a fost până în prezent. Ce se va întâmpla însă cu despăgubirile pe care statul olandez le-a plătit deja statului român? E adevărat, despăgubiri destul de modice. Și în continuare întreb, și cred că sunt în asentimentul dumneavoastră, de ce nu este supusă unei anchete doamna care a fost ministrul educației în perioada, ministrul culturii în perioada respectivă și care a dat aprobare pentru, în mod irresponsabil, pentru plecarea din țara acestui coif, a acestor artefacte, fără să-și ia garanțiile necesare. Ea va fi anchetată și judecată vreodată?